a venit mama și mi-a adus 50 de bani din sărăcii Lucii. Lui Lucii Fer, cu pula de fier, i-a adus 50 de bani. 50 de bani. Făcea așa mama. Mă întreține mama. Așa mă întreține. Și mi-o ține. Eu ce udă e gagica mea. Asta nu e mama. E ce udă. Ejaculez în ea. Mă fac fete. Ce udă. Eu ce caproșu am. Și a venit cu mâncare multă. Și haine de acum 10.000 de ani, că unde ar trebui să le arunc la gunoi și mâncarea la fel la gunoi. Hai să vă arăt mâncare de la mama. Mâncare de la mamă pentru om internat în spitalin. Cred că nu știa mamă ce înseamnă asta, că ea n-a fost internată. Era internaută. S-a dus dracu mâncarea de la mami. Ia uite. Niște floricele de-alea ciumpalace. Bă, a furat ăștia mâncarea de la mamă. Nemâncații mănâncă mâncare de la mamă. Mamă, ți-a furat mâncarea de gunoi. Bă, mănâncă stârvurile alea. Oh, filmăm filmul Crow. I'm Brandon Lee, the son of the Bruce Lee. Yeah. Do you talking to me? Do you talking to me? Yeah, I wanna be. Do you talking to me? See something I hear with my ear. You can speak love. They with me. I wanna be. Don't cry tonight. Don't cry tonight. Am făcut micro-ciociu. Mama a făcut micro-ciociu. A făcut micro-ciociu. Ce e micro? Nu știu. Și face pico-ciociu. Face pico-ciociu. Face pico-ciociu. Nu face pico-ciuclu. Face cioclu? Nu face ciclu. Face cioclu. Mama, faci cioclu? Faci cioclu, mama. Mama, do you talking to me? Băi, am zis limba română, pleacă, nu vă stau. Hai, dăm bani ca la prostituate. Și toate s-au supărat și aceste tipi pe mine, că și ele mame. Și vor să fie viitoare mame. Și să nu prindă o râgăitură de la voia. Dar acum încurc palele după mame, palele după mame, palele, palele după mame.